Dimineața m-am trezit, eram cel mai fericit. M-am simțit un om bazat când salariul mi-a intrat. Și pe stradă când am mers, am simțit cam de ales. Nu știam unde să mă îndrept, să-mi iau haine sau Maxbet. Parcă eram posedat în casino când am intrat. M-am simțit teleportat când m-am văzut la aparat. Într-o secundă am pierdut tot la Bucovra și Burnigor. Că paguba mea era bodyguard-ul în dreapta mea. Lângă mine se juca un om de seama lui tata. Și-a noroc pe capul lui, a luat jackpotul pe doi. Din partea mea, Nicușor Gioconda, dedic această melodie pentru toți jucătorii de casino care speră să ia șeptarii pe 1000, dar de fapt pleacă acasă cu tramvaiul, bă. La biserică am jurat că în casino eu nu mai cac, dar eu sunt un om ratat și din nou m-am dezlegat. Atunci când eram jurat, pe un prieten l-am sunat. În mână banii i-am dat, să-mi dea pe automat. Într-o secundă am pierdut tot la Bucovra și Burnigor. Că paguba mea era bodyguard-ul în dreapta mea.